Bună tuturor! Astăzi o să ne jucăm la Brainrot. O să fie pe serverul meu privat ca să nu fure nimeni. Dar că nu prea pot să intru, că nu știu, nu merge. Încearcă tu. Eu o să stau la furat. Că vreau să fac un retar cu bombardilo, crocodilo, nu știu ce, care o să-i dau mami. Tu ești? Ce? Nu, dar nu mi se încarcă. Nu înțeleg de ce. Scuzați-mă, dar eu nu pot să mă joc la Brainrot. De ce? Că nu merge să intru pe el. Uită pe mine. Pot să-mi fure. Păi și ce dacă fură? Ce e bun? Nu știu. Să nu fur nimic. Nu fur. Nu pot nici pe tine să intru. Ba da, mi-a părut că ai intrat. Ok, atunci știu. Stați să încerc să intru pe serverul lui privat. Că poate dacă aștept atâta, poate o să-mi intre pe el. Nu zici, Fabi? Ba da, nu zici eu. Așa. 3, 2. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Fabi, ești bine acolo? Da, să mă bat. Ne-am intrat pe serverul tău privat. Că nu mă las fata în pace. Dar e super bun un din. Cine al meu? Nu, e super bun, zic așa, că îți dă cu milioane pe secundă. Eu mi-am dat rebirth și n-am multe, că mi le-au furat. Și bombardilo crocodilul ăla? Da. L-a furat? Da. Dacă vine ceva bun pe... Uite o perania. Să vedem ce poate să-i fur. Eu fur dacă ea mi-a furat mie. Pipi avocat. Da, fix. Și nici nu mai poate să mă dea înapoi când și-a dat rebirth. Doamne, ferească-mă. Rania, ca să știți și voi povestea, le zic Fabi? Da, le zic. Rania i-a furat lui Fabi un los tralalelitos, nu? Știi că e secret și toate chestiile. Fabi, câți Robux ai dat pe el? 1250. Era de atâția bani, doar ca să-i fure o prietenă, ca să zic într-un fel o prietenă. Aoate. Nu e chiar prietena, să zic. Păi atunci ce? Nu știu exact. Dacă zice că poate vine bombarderul și nu mai ia loc în bază. Am destul. 10. Bombardirul e mitic, nu? Da. Dar vine în 13 minute. Fii atent ce-i fac. Anastasia mi-a furat cappuccino asasino. E toată prietena mea. Mi-a furat cappuccino asasino și i-am dat cu buta. Haide, dar nu mă lasă Rania în pace. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Al meu. Și eu am Din. Ma din.
Putin din din dun. Pandacini bananini. A luat un din dun. Dau target. La un minut și vine legendară. Să-mi bat. Să știți că și eu am canal de YouTube. Da, deci are. Arătă-l și pe la ea. Și o să dați și la mine acolo like și subscribe. Am doar 11 abonați și foarte puțin like-uri. Cred că am avut cel mai mult doar 5 like-uri. Băi, Deci eu la fel. am avut 10. Da. Maxim. Ate. Da. S-a băgat un din și n-am putut să-l iau. 3. Adevărat că e trist. Eu am gripus, mi-a zis. Până l-am mutat că nu vrea să mi-l fure nimeni Carania. Ok. Dar și-a dat și report de Rania și acum nu mai el are. Degeaba l-a furat, nu-i așa de? Da. Mama, de unde m-am urcat eu? Intră pe mine? Da, am intrat pe aia că nu mai suport oamenii ăștia. Dar să nu fur nimic, te rog. Nu spun. Dar tu unde ești? A, te văd. Am pe balerina capul. Balerina capușuna. Mă. Și cum de... Am miticul ăsta am de mult. Am deja 1 milion. Cât? Puțină ză. Știu, dar am 1 milion deja. M-a dus... 1, vine legendarul. Da. Are ajutor, sunt prins la pușcărie. E... Ce faci, mă? Gata, nu mai sunt prins la Ce faci acolo? Uite legendara asta, ia-o tu. Uite burbalonii, loli, Am capibă. încă 2. Balonii luli loli. Borbalonii luli loli. Hei. Bine, ia tu. Nu mai ai loc în bază? Ba da, mai am, dar am 2 deja. Bine că și eu și așa îi vând, că nu am ce să fac cu ei. Borbalonii luli loli. Îl iau în mână să-l duc sus. Mai să-l duc sus, borbalonii luli loli. Dar să știi că e mai ușor de furat de la etajul 2 decât la etajul 1. Ade. Serios, de ce? Pentru că dau target oamenii pe etajul 2, că la etajul 1 nu sunt chestii bune. Oamenii ascund chestiile alea bune. Deci dă target pe sus, pe acolo toată lumea dă target pe sus. Că intri în bază, îl iei, îi dai meduzis, ieși și te duci imediat la baza ta și îi dă target sus, Ade, să știi. Mai bine cel mai bun de Vrei să ne intre Rania până noi. Stai că e să scot ăla, să nu poate să intre nimeni. Păi bine, o să mă scot și pe mine. Nu, păi nu, că tu dacă ești pe server nu se pune. Dacă intră Rania, îi dau bloc de tot. Deci, da, tu poți să-i dai kick? Kick de pe server? Da, pot. Deci dacă intri, îi dai kick. Păi da, dar o să te scoartă și pe tine și o să scot ăla de prieten, să nu mai poate să intre niciun prieten. Eu cred că îmi dă cod de ăla, dar nu știu. Nu ză, că am mai încercat eu astăzi și nu ți-a dat. Am încercat eu și nu mi-a dat. Iată, ți-a dat cod de error? Nu ți-a dat, nu? Ți-am zis eu. Doar când o să ieși, nu o să mai ai voie să intri înapoi. Dar pentru episodul ăsta facem orice. Nu așa? Ai grijă, poate a venit ceva bun pe bani. În câte minute vine legendarul? Da. În câte? În 2 minute? Da, ia uitați-vă la numele meu, Fabiuleș, ca să arăt la cameră. Uitați pe Fabi. Dar de ce să-i arăt YouTube-ul?
Ca să știu că și eu am canal de YouTube. Haide, eu sunt aici, nu acolo. Aici? Da. Și-a făcut o clonă și de-aia... Au, s-a direct. Nu. Ha. Hei! Hai! Am pornit ai. Mă duc să-mi închid vaza, că mă frică. Și eu mă duc să mă închid vaza, dar cine se uită cu noi. Rapid, nu fura, te rog. Dar oare câte minute vine? Ce? În 6 minute vine. Ce să vă... Ridică. Poate vine bomba pic. Asta să cam aici. Sus. Da. Dar nu înțeleg, nu-mi sare bine. Am greșit. Hei! Ce? Vin după tine. Nu vrei, că fug. Atunci eu sar pe bane. Stai pe bane. Unde e? Așa. Dar te rog să nu intri în bază sau în fund. Da. Eu nu vreau să intri în bază sau în fund, te rog. Gabi, Ce? te rog. Dar nu spune, dar am intrat în baza ta. Poți să ieși puțin afară? De ce? Că vreau să îți arăt ceva. Venio! Adi, vreau să știi că dacă intri cu un prieten de-al tău în bază, ai un server public și n-ai nimic în bază, puteți să vă dați din ăsta, să apăsați pe buton și nu intră nimeni, doar prietenii tăi. Ce-ai zis? Știu. De unde știu? Că știu, că am văzut. Uite, și eu din ăsta. Te-am făcut. Nu, să uita. Hei. Deci asta faci? Prinde șobolancu. Haide să ne bătem, că am scos pistolul. Am scos arma. Dar stai. Haide că am scos Vreau arma. să-mi cumpăr ceva de pe shop. Da, deci așa faci. Dar tu stai pe masă, dar ce pe masă. Gata, dar uite destul de doar acum mă surduzești. Unde ești? Vin după tine. Nu, tai. Trebuie să le zic ceva la abonați. Pa, abonaților, că e nebunie, nu mai știu ce se întâmplă. Pa!